Organizarea conferinței are loc atât în contextul celebrării celei de-a 20-a aniversări a Zilei Europene a Protecției Datelor, cât și în contextul exercitării de către Republica Moldova a președinției Comitetului de Miniștri al Consiliului Europei. Circumstanțe care conferă evenimentului o semnificație deosebită atât la nivel național cât și european. Aceste repere subliniază importanța strategică a domeniului protecției datelor și reflectă angajamentul ferm al statului nostru de a contribui activ și responsabil la consolidarea spațiului juridic european, fundamentat pe respectarea drepturilor omului, garantarea statului de drept și promovarea valorilor democratice. Provided a very timely and meaningful platform to reflect on the importance of the strong, robust data protection legal frameworks, especially nowadays providing the rapidly evolving digital environment and AI-driven context. The excellent organization of the event provided and enabled us, also fostered very insightful discussions and exchanges on the new legal framework on the data protection of the Republic of Moldova. Clienții noștri nu doar primesc serviciile noastre, dar ne încredințează nouă datele lor. Și asta e un lucru important ca să le apărăm acest drept al lor de protecția datelor. Și în contextul noii legi, și anume intrării în vigoare a noii legi, vrem să înțelegem ce mai avem de făcut. În contextul digitalizării accelerate a activităților administrative și operative din cadrul autorităților publice, protecția datelor cu caracter personal a devenit un pilon esențial al guvernanței instituționale, a respectării drepturilor fundamentale și al siguranței naționale. Toate aceste recomandări, bune practici pe care le-am învățat aici, vor aduce plus valoare atât direcției din care fac parte, cât și instituției.